Spuneați dacă se poate și mai rău. Cu durere în suflet vă spun că da, se poate și mai rău. Pentru mai că, avem gropi ilegale în datele noastre până pentru că deja am început iar o altă, am intrat în posesia unor informații și am început să cercetez despre alte tipuri de deșeuri, pentru că așa cum am spus, Prahova ori este un județ blestemator, sunt autorități care lasă cumva ca aceste acțiuni să se desfășoare și vorbim despre deșeuri medicale. Altă groapă ilegală? Adică, nu pot să spun că este ilegală sau nu, pentru că încă sunt în stadiu în care încep să cercetez dacă contractele au fost date, să verific în seapă în legalitate, dacă prețurile au fost corecte. Am aflat doar că deșeul... Aici vorbim de achiziție, dar nu tot așa ceva deșeu ilegal într-o groapă? Sau am primit câteva informații neverificate încă, că deșeuri medicale sunt îngropate tot într-o fostă exploatare de agregate minerale, dar de data asta undeva prin Pleașa. Și stați un pic, au voie, adică dacă ar avea un document, ar avea voie să îngroape? Adică există... Nu există așa ceva. Deșeurile medicale au nevoie special de trasabilitate. Vorbim despre sănătate publică, deșeuri medicale, cum să le... Nu. Asta spun, deci tot o groapă ilegală, tot nu? Ilegal, cum o denumim noi, da, popular. Evident, evident că adică da. Din moment ce n-ai voie nicăieri în țară să pui mai mult un Pampers și seringă pentru fiecare pământ? Tonă de deșeu colectată, trebuie să ai documente de distrugere într-un crematoriu. Asta știu, trebuie că să ai o trasabilitate. Trebuie să ai, adică sunt mai grave decât... deșeurile municipale tocate. Vorbim despre deșeuri medicale. Mai rău decât gunoiul tocat. Mult mai rău. Pentru deci că tot într-o groapă, epidemii, haide să a spus discutăm. Pleașa, tot câmp, nu? Sau tot a fost exploatare de agregate minerale. Și ce...